Suntem aici. Din nou. Eu încerc să dau car cu un Sorin. Da, bun, deci ai Skeletor. Hai bă, cât de rău poți. Au, iarăși jocosul ăsta, iarăși. Păi, de ce crezi că Creeper zburător. Flying Creeper. Stai că eu deja stau. Dacă dădeai Ender Pearl-uri. Am duceam acolo la locul lui și mai n-ala dădeam. Nu mă, deci nu, dădeai cu... Dădeai în ochiul lui. Din prima. Sunt spawneri aici, știai? Băi, ce sunt spawneri de săteni. Oh. Bă, stai că nu pot să nimeresc ochiul. Păi, în primul rând, nu s-a deschis, cred. S-a deschis, mă, nu-l vezi? Da, chiar, stai. Trebuia Bă, stai să... că e închis. Ce dracu? A, gata. Ba nu, eu l-am închis pe unul. Flying Creepers! Desigur! Ură scheletonii ăștia, că... Adică, zici un golden apple neînceantat. Mai e un ochi deschis? Sau mi se pare? Au, cine dă? Bă, e aici un chest. Ai bubuit unul? Stai că eu dă cu care. S-a deschis ochii, cred. Da. Stai. Am închis unul. Hai să închid. Cred că eu l-am închis pe ăla. Da. Flying Creepers! Deci eu întotdeauna zic Flying Creepers! Oră. Ha, scheleți. Cred că trebuie să-mi bat eu cu scheleții, nu cu creeperi. Da, nu neapărat știu. Nu neapărat că trebuie să batem mobii. Îmi trebuie pe hard modul ăsta, adică ar fi fost mișto să nu-ți dea arc, știi? Da. Să nu-ți dea arc și trebuie să te bați tu cu ăștia până sau să nu-ți dea săgeți. Aoleu, uite la creeper ăștia te disperă. Bați-te tu. Da. Las dacă mor nu-i bai. Bă, dacă pierd suflete. Aoleu. Dar ce mă disper. Eu mor. Mă dau pe creativ și mă duc să le omor tot spawnerile alea. Am unul fi așa. Îți disperant. Cum fac aici să văd? Mor. S-a deschis ochii, știai? A, da? L-am chitit pe unul din prima. Și eu din prima. Stai că l-am prins până la pământ. Ai murit? Mă, s-au deschis, hai, trebuie să mergem. Bine, tu... De ce nu poți să sting chestia asta? Păi nu poți. De ce n-ai mă dă înapoi? Păi da, pentru că trebuie să luăm repede. Stai. Sparge-o. Tu poți? Cu sabia trebuie. O spargă. Gata. Deci. Gata, uite un chest aici. Eu mor. Bunule. Da. Lasă-mă și pe mine să iau ceva din chest. Stai, de ce iau puținea platușa asta? Uite, îți dau ție papuci. Care papuci? Trebuie să am aruncat papuci de diamant. Mersi, eu îți dau platușa encantat. Stai că am eu nevoie, vreau să-ți dau pantaloni.
Bă, stai, strânge oasele, că am impresia că putem să cumpărăm chestii cu ele de la shop. Asta eu iau sabia. Dar de fapt o las cam grămada. Deci aici trebuie să plecăm. Stai un pic să văd. N-ai niște pantaloni enchantați? Păi ți-am dat. Nu mai contează, unde ești? Deci plecăm, serios, așa rapid. Da. Eu am lăsat pe diamant. Ok, nu a fost chiar așa de greu. Știu, dar stâmpiți creepurile. Știu, adică îmi place că mor dintr-o lovitură, cred. De săgeată, da, murea dintr-o lovitură de săgeată, dacă le-o prinde la maxim. Unde e Victoraș? Sau Victoraș, ce faci, mă? Dar ce trebuie să facem la Victor? Facem Eu- schimb? Nu știu ce. Da. Mai iau carne, mai oase. Bă, s-a închis ușile la casa asta. Am cască de diamond 8. Am bani să iau o cască de... Nu am bani să iau... Mă, frate, uite ce mi-a luat. Ce ți-ai cumpărat? Nu poți să vezi. De ești. Uite, ia de aici o puțină de asta. Da, și eu aveam două. Când ne-am bătut cu ei, eu aveam două la mine. Serios? Da, și-am băut una. N-am ce Dar de la cine ai cumpărat? De la Victor. Dar eu vreau să mă duc la Heaven Shop ăsta. Păi da. Apasă pe buton. Da, păi mă dar la naiba am cumpărat nimic, așa gata. Ba, îmi place magazinul ăsta. Foarte Stai că mă duc ușor de pe ajuns la el. Food. Mestecă, nu întreg. Stai. Bă, să iau o cască De ce, sau papuci. de ce tu poți? Du-te la să văd și ofertele. Mi-am luat chestii de astea, gold nuggets. Păi am și eu 3. Du-te la să... Ai 3? Da. Dar nu, stai că tot nu putem să cumpărăm. Să iau casca sau papuci? Casca te ajută mai mult, să știi. Stai să mă uit. Da, da, ai dreptate casca. Hai că ești de la Heaven Shop. Ok. A, perfect, uite, am pantaloni. Ai pantaloni? Stai un pic să arunc chestii care n-am nevoie. Ok. Deci am fost? Câte suflete, mă? Da, să știi că ne trebuie câteva ca să luăm măcar ceva. Archangel Boots. Archangel Helmet. Ce cu eu? Archangel... Bă, eu nu sunt ce scumpărul ăsta. Bă, n-am primit nimic. Vino cu apă. Stai bine, stai mă teleport. Stai întâi să arunc niște chestii undeva. Asta că e ce ai făcut. What? Nu aruncăm asta. What? Așteaptă-mă, mă, nu fă nică. Cuțite, ce Ar... șmecher cu... Nu, nu am nevoie de ar. Deci de ce are ea? Era mâncare. Am 50 de săbii, mă păstrez pasta, peste $2 și pasta o arunc. Stai să fac un pic de ordine în inventory. Trebuie să mă gândesc pe unde trebuie să o iau. Pop, pop. Instant heal 2, instant heal pack. Gold nuggets. Da, gata. Stai să văd ce pot să cumpăr din 19 oase de astea. Hai odată, mă, să mergem. Stai, mă, că cumpăr pui. Adică cine n-ar cumpăra pui? Tu abar n-ai câtă mâncare am eu. Câtă? Am 36